Percepția lumii spirituale. Selecție din articolul Capacitatea de aducere aminte de Yehuda Ashlag. Tora este ca o întreagă lume din care cele trei facțiuni se bucură în moduri diferite. Prima facțiune reprezintă masele, care nu au fost pregătite să obțină nicio formă abstractă, decât dacă nu au nicio dorință pentru vreo formă, ci de prima substanță din tot ceea ce umple lumea, care vine direct către simțuri și imaginație. Cea de-a doua facțiune este cea care a fost pregătită să facă abstracție de forma materială și să se bucure și să se încânte de o altă formă, apropiată de spiritualitate, care se găsește sub ea. Aceasta este o emoțională încântare intelectuală, adică din concepte separate imprimate în aceste imagini materiale. Cea de-a treia formă este cea de-a treia facțiune, care este cea care a fost pregătită să dobândească forme generale din concepte separate, imprimate atât în forme spirituale cât și corporale. Acestea leagă un fir cu alt fir și prin tragere și atragere, coborând spre adânc și urcând spre cer. Această formă se găsește după abstractizarea celei de-a doua forme menționate mai sus. În mod similar, trei contemplări provin din Tora către cele trei facțiuni menționate anterior. Prima facțiune este completă cu prima materie. A doua facțiune este completată de formă, iar cea de-a treia facțiune este completată prin includere, care abstractizează o formă dintr-o formă și un fir dintr-un fir. Desigur, cel care nu favorizează mai mult decât materia oamenilor, cu siguranță nu va fi completat de Tora mai mult decât voința și realizările sale. Asta înseamnă ceea ce spune Maimonide, că trebuie să învățăm logica înaintea înțelepciunii adevărului. Cu toate acestea, din experiență știm și vedem că există o influență și o putere indirectă în lumina din ea, care poate ridica brusc pe cineva deasupra primei facțiuni până la gradul unei persoane din a treia facțiune. Rezultă că lucrează pentru a obține un ac și obține o casă plină de argint și aur. Nu există nicio diferență între această lume și lumea următoare, cu excepția faptului că una este temporară și una veșnică. Dar nu există nicio posesie în această lume sau în lumea următoare care să nu fie o chestiune spirituală separată. Desigur, măsura din acest tip pe care a dobândit-o în acea temporară va rămâne în cea veșnică. Aceasta este viziunea tuturor, iar Maimonide de asemenea o recunoaște. Cu toate acestea, acest lucru nu poate fi dezvăluit publicului, deoarece nu vor asculta și nu vor acorda atenție muncii de a lăsa acea mică porțiune imaginației lor tâmpite. Este ca un surd, al cărui auz nu este influențat de niciun sunet obișnuit din lume, cu excepția unui zgomot mare. Căci dacă toți muzicienii și cântăreții s-ar aduna, ei ar oferi doar auzul unui sunet ciudat și grosolan și în mod specific neplăcut. De asemenea, este imposibil să vorbești publicului despre ceva spiritual, ei percepând totul printr-o zarvă haotică. Cuvintele raționale nu îi vor ajuta, deoarece sufletele lor nu s-au pregătit să se bucure de forme care merg peste materialism. Prin urmare, ei se agață doar de prima imagine a creației care este aproape de ei, aceasta fiind grosimea corporalității. Din acest motiv, cuvintele lumii următoare necesită de asemenea ca o fină expresie să fie atașată acestui tip. Prin urmare, este interzis să le vorbim despre forma intelectuală în substanță eternă, pentru că substanța se va sparge, ei nu vor atinge acea formă și vor fi negate ambele. Din acest motiv,
Îi voi face o compoziție specială pentru a-i oferi o imagine generală, apropiată de adevăr, cu privire la forma grădinii Edenului și a iadului. După aceea, voi putea vorbi despre restul sufletului cu cei mai buni dintre ei. Din fericire, știu că forma acestei lumi este una separată, spirituală, nu este grosieră sau crasă, cu excepția relaționărilor cu cele materiale, dar nu în forma Creatorului. Din acest motiv, omul găsește toate formele în interiorul lui. Rezultă că, la sfârșitul corecției, tocmai materia grosieră va dispărea, iar formele separate de aceste imagini, atât din realitate cât și din ordinea existenței realității, cum ar fi mâncarea și băutul, vor rămâne în veșnicie, deoarece nimic nu se pierde, cu excepția materiilor și a fundamentelor lor. Dar în forme nu există nicio pierdere. Ei nu vor suferi deloc de ruina primeilor materii, care și-a îndeplinit deja rolul. Și dacă ești într-o formă adevărată, este ușor să înțelegi cum să scoți formele din materialismele murdare din lume, cum ar fi adulterul, lăcomia și iubirea de sine, deoarece aceste forme vor rămâne în spiritualitate sub forma unei minți separate. Acestea vor rămâne în două discernăminte. Primul discernământ este orice formă favorabilă de considerație personală. Al doilea discernământ este orice formă supusă unui discernământ general. Aceste forme sunt numite pentru totdeauna cadavrele celor răi, după cum este scris, și când vor ieși, vor vedea trupurile moarte ale oamenilor care s-au răzvrătit împotriva mea, din care putem înțelege cu ușurință formele sfințeniei. Aceasta este răsplata și pedeapsa, iar stăpânul este simțit chiar și de această lume. Dar, după desprinderea formei menționate mai sus, există o altă abstracție care este mai generală. Se numește lumea renașterii și, cum niciodată nu s-a pomenit, nici nu s-a auzit, ceea ce înseamnă că nici profeții nu se angajează în ea, fiecare dintre cei care înțeleg o primește de la un înțelept cabalist. Prin aceasta veți înțelege cuvintele: o încălcare nu stinge o faptă bună, deoarece aduce ambele forme în lumea spirituală. Într-una plăcere, iar în cealaltă judecată. Acesta este sensul pentru Creatorul nu privează de răsplată nicio creatură. Și ceea ce a scris Maimonide, că există credință numai după ce viziunea a fost operată în sufletul omului, vreau să spun că este virtutea darului dumnezeiesc, așa cum el a descoperit în ceea ce privește atingerea luminii unul asupra altuia. Acest lucru nu contrazice ceea ce am scris. Aici am explicat completarea care vine la prima și a doua facțiune. Dar pentru ceea ce vine de la a treia facțiune am implicat, dar nu am explicat.